episod de Roblox care, nu știu să jucăm, cred că jucăm un tycoon ceva. Nu știu. Cat? Ce joc e asta? Mi pare bro. Ăla. Ok. Hai să jucăm goal kick. Ok. Dacă ați observat, dar de pe videoclipurile celelalte, mai de mult de aproape un an, aveam alt cont și acum am alt cont. Bine, am alt cont. Bine, am alt cont, doar că nimic la fel și totul mi la fel, că n-am vrut să fie și eu suspect, că îmi plăcea prea mult. Pe contul ăla pe goal kick eram foarte bun, aveam parcă vreo 9 rebirth-uri. Deci, eram chiar destul de bun. Fac 2 rebirth-uri și bag un rebirth-uri.
că n-am avut.
Bro. Ca să mă concentrez mai bine.